Salutare, fraților! Bine v-am găsit la un episod. Știu că l-am mai postat în timp de vară, acum mai pe final. Am fost la muncă în construcții și de acum că tot a început școala, mă aduc sâmbătă, duminica și așa după ce vin de la muncă. Bine, azi nu fost la muncă. Dar, nu știu. Vă dați seama că nu prea am mai făcut vloguri, că dacă am fost la muncă, Dar oricum o să încep în forță când vine ploaia. O să încep în forță acum în timp de școală, după masă așa, filmez și după, văd eu, mă la muncă, chestii. Și facem un nou episod la căsuță. Și cam atât. Intro. Stai aici în solar, bine, e iarba asta uscată, că am scos tot ce e înăuntru aici, să bag lemne, toată asta. O să ies acum afară, dar nu cred că o să se aude. Nu cred că o să se audă. Că mai bate un pic vântul. Ia fiți atenți, ce casă am făcut. Ce casă, ce căsuță am mai construit la ea. Vedeți? Am pus geam aici, aici am pus, bine, aici așa, ca să nu plouă pe aici cu arbeni, știți? Bine, dacă vine ploaia așa, nu mai zic. Așa, am un lemn aici care o să-l tai așa și cu geamul cu tot. Acolo nu tai. Camera, partea asta nu știu dacă vi-am arătat-o. Da, ia fiți atenți. Aici vreau să fac acoperiș din ăștia, mai multe plăci. Uite, sunt mai multe acolo. Și o să pun acoperiș să vină așa. Bine, ceva de genul ca asta, bine, nu așa una peste alta, aruncate. Cu șuruburi, cu tot ce trebuie să dau tot ce acolo afară. Și vedeți, ia stați așa. Vedeți că aici am un loc liber? Aici o să bag un pat. O să mai vin așa, bam, cam până aici. Și o să ridic încă un stâlp de aici. Și o să bag pat și o să închid toată partea asta și poate pun încă, uite, mai am un geam pe acolo. Nu mai am geam, alt geam. Și o să pun un geam aici și o să dau, o gaură aici. Uite, asta e așa. O să tai de pe undeva de pe aici, în sus, și partea asta așa. Și aici cum ar veni o ușă, să intru din căsuță în partea aia, fără să ies, să intru pe afară, știți? Și ia, vedeți, am pus o ușă, frumos, cu lacăte, cu chestii, vedeți, lacăt, am cheia în mână, frumos. Bine, nu e cel mai mare lacăt, dacă îi dai un pump s-a desfigurat. Bine, glumim și noi. Uite, ăsta mi s-a cam desfăcut aici. Vedeți? În fine. Ia să vedem. Op. Pe așa. Dacă nu pot cu stânga, în cap așa. Gata. Da. Uitați. Op, am dat într-o parte. Așa. Op. Hai mă. Așa, gata. Ăsta o să las aici. Nu. Îți cheia ăsta, nu pierd cheia. Am pus-o dacă am pierdut cheia. Unde să pun aici, băi. Am căzut cheia. Opa. Fraților, în vlogul ăsta mergem să furăm. Ce credeți? Struguri. Bine, nu e cea mai mare chestie. Să furăm, să împrumutăm. Așa. Ia să vedeți voi ce am eu în căsuță acum. Mamă, trebuie să fac curat într-o zi aici. Nu vă prezentăm ușa. Cât m-am chinuit la ușa asta, cred că vreo jumătate de oră, așa, 20 minute. Ia vedeți? Eu zic că e ok, în moment dat. Vă dați seama că o să mai schimb ușile. Peste 2, 3, 4, 20 de luni, nu știu. În fine, oricum casa asta, căsuța, o să o dărâm peste vreo 2 ani, 1 an. Și o să fac tot un proiect, dar alte căsuțe, nu ca asta. Eu zic că am făcut ce trebuie până acum căsuța. Ce că ăștia trebuie să le arunc de aici. Ia vedeți. Bine, aici mai trebuie să bag încă un placaj și prin partea aia și nu mai zic. Da. Eu zic că e frumos, moment dat. Aici o să bag eu altceva. O să bag eu ceva, nu pot să vă spun.
Ia vedeți mâncava așa în căsuță. Mai mizerie. În vlogul următor cred că fac curat 100%. Soba asta, cred că plouă. Soba asta trebuie să o dărâm în cavaș. Că acum, cred că am filmat, dacă nu mă înșel, sau nu, nu cred. Nu mai știu dacă am filmat sau nu. Ba da, am filmat, dar nu cred că m-a lăsat să-l postez. Sau l-am postat, în film, nu mai contează. Și în timp, i-am dat foc aici, știți? Și în timp ce ardea el, da, am terminat vlogul, dar nu știu sigur dacă l-am postat sau nu. Dacă da sau nu. Și l-am stins, când l-am stins am dat și apă și nu s-a stins mâncava. S-a stins așa o părticică mică. Și am băgat la pământ, de mi s-a părut cu rău. Mi s-a desfăcut și partea asta, că am tras chestia aia, știți? Placaj de ăsta, ce-o fie țiglă, adică. Am dat în ăsta și cam da. Ia vedeți cum arată în sus, acolo trebuie să bag spumă. Plouă aici de moarte. Da. Stai așa că nu e așa. Trebuie să mă plec un pic în intru căsuță. E prea mică. De asta zic că vreau să fac alta. Dar bine, nu acum, că acum nu prea am chef. Poate vara trecută, vara viitoare, cealaltă, văd eu. Ia fiți atenți, poate vara mai încolo. Am niște fel de beți așa, că mi-am revonat. Da, mi-am renovat casa și pun așa 1, 2, 3, în fine așa mai mulți. Și o să bag pământ cu paie. Nu știu dacă o să lipească, că știu că așa se făcea. Mamă, uite, știu unde am călcat. Așa se făcea înainte, cu lut, cu paie, cu ăștia. Știți? Și na, fac cu pământ, că și cu pământ se făcea. Că cărămizile sunt făcute din pământ și pământ, foc și nu mai știu. Dar nu sunt din paie cărămizile. Pământ, foc și nu mai știu. Fix azi învățarăm la școală. Azi. Pământ, foc și, nu știu, aer. Nu aer, na. Nu aer. Nu știu sigur. Stai să vă arăt, cum se numește, lemnele care văzui mai înainte. Au. Începe să plouă. Mă pica pe mână. Așa că trebuie să o colesc un pic, că n-am chef să mă duc prin curte, să mă întorc, să mă duc și na. Uite, m-am multe de ăștia pe aici. Țigle care n-am ce fac cu ele și pot să le folosesc la căsuță. Așa, uite, am și de ăștia. Vedeți? N-am ce să fac cu ele. Pot să le iau la căsuță când vreau. Ia să vedem. Ia, uitați. Vedeți? Acestea. Am și la 2 metri și la 3. Și m-am acolo multe lemne de alea. Pot să fac foc cu ele la căsuță. Am vreo 6-7 tone. Chiar dacă nu pare. Că e până mai în față. Și ăștia o să le folosesc, o să-mi trebuiască. Pe la mine prin buzunar, că se descrie glotar. Așa, dacă tot veni muzica asta în gând, scrieți în comentarii câți, cum se numește, câți bani credeți că am făcut eu într-o lună. O lună și ceva. Nu, o lună jumate. Da, într-o lună, o lună jumate. Vreo 45 de zile așa. Scrieți în comentarii câți bani credeți că am făcut. Vă dați seama că am primit și bani. Întrebarea asta. Să mergem, mă duc să-mi iau, ce să-mi iau? Mă duc până în casă să beau niște apă și mă întorc. Că nu prea am ce să fac. Îmi vine o sete sau mai bine beau niște suc. Sau nu, apă. Trebuie să o las mai moale cu sucurile, fraților, dar na. În fine, hai că revin. Poc. Gata, mamă câte chestii mai. Mă întorsai și intrai în căsuță că, ia, cred că începe să plouă tare acum. Intrai în căsuță că, cum se numește? Eu pic vânt și mie să nu mă înțeleg și na. Vreau să mă înțeleg cum ar fi pe vlog.
Hai că ies afară. Sper că mă aud, nu știu. Închid ușa că am mânere acum, nu mai fac așa. Sau intru direct. Hop, hop. Mai închid cu lacăt? Hai că o închid. Cheia nu-mi trebuie. Ce? Coj. Ei. Nu mers. Ce e acolo? Sunt ăștia care nu e pusă bine, o. Și de-aia mi se închide acum. Hai că o pun așa. Stai așa, cu unde să pun? Hai că pun telefonul aici. 2 secunde acolo nu contează. Mă înțep. Sincer nu știu dacă mă văd. Dar cred că mă văd. Închid ușa că dacă vine cineva și fură. Ce? Oricum n-are ce să fură, dar nu zic așa. Nu, în fine, las că o fac eu mai încolo. N-am chef acum. Dar asta e să iau cheia, vedeți, să încăpă și lacătul. Să iau cheia și lacătul, îi pun aici într-o cutie. Mamă, că scutit pânză de pe aici, se vede? Bă. Aici nu am nimic, n-am. Partea asta ce am? Nimic. Pun aici cheia, lacătul și cheia. Aici un raft, foarte bine pus. Să începem împrumutarea, cum s-ar zice, la struguri. Uite, ia vedeți. Am aici niște gunoaie, sau le-au luat vântul, nu știu de unde dracu le-au adus. Strâng în locurile, vedeți? Undeva pe acolo e o dita mai cameră, o cameră și nu știu dacă se învârte de la mine și să vede ce fac cu ardele. Dar bine, mă duc în grădină, eu nu mă duc acolo lângă. Ia vedeți, vedeți? Aici la vecinul sunt lemnele ăștia și sunt bune. Dar nu mai vă dați seama, vreau să zic, nu mai e nimeni aici, au murit. Uite, și lemnele ăștia de la asta sunt bune. De împrumutat, cum s-ar spune. Mă duc, că chiar am poftă de câțiva sluguri, dar de-aia mai mari, nu de-aia mici. Poate mă duc și pe la Olt, pe acolo, să mai văd ce se întâmplă cu împrumutarea. Lumiua. Mai râde și noi uneori. Nu că. Uite, vezi? Chiar să nu ziceți că alea de acolo erau gunoaiele mele. Peste tot sunt gunoaie. Bine, nici chiar peste tot, peste tot. Că de la câmp le ia de pe la gunoaie de aici, că aici sunt gunoaie prin câmp, mai încolo. Și le aduce aproape de la mine, știți? Peste tot, adică. Acasă, aia ar fi bună, mâncava așa. De aia, de la mașină, de la dubă. Poate să vorbesc cu proprietarul că e moașa mea cum ar veni. Asta de lângă. Și na. O să văd, poate e, nu știu. Ce vedeți? Cine e acolo? Nu știu cum se vede. Când de fapt pe acolo era cineva cu motosapa. Da, nu știu. Cineva erau cu 3-4. Ceva alb în față, nu știu. Acum am intrat pe curtea la vecini. La moașa mea, pare că aici este moașa. Ia vedeți cât avia. Dar nu mă duc la asta. Mă duc la asta de lângă casă, mă duc la Ailanta, vedeți? Mai e una pe acolo. Unde fix deasupra degetului, mai în față un pic. Da, nu știu. Sper să nu mă prinde, Doamne iartă mine. Poate o să mai fac și vlog cu pescuit, dar vă dați, nu cred că mai e vlog pescuit. Dar dacă mă prinde poliția, mi ia și lansita și îmi dă și amendă. Că acum, cred că e pus de la să facă icre peștele și nu cred că n-ai voie. Nu știu cum trebuie. N-ai auzit nimic. Deci, nu știu de ce mă uit acolo și nu mă uit la voi. E de-aia depozitarea icrelui, nu știu, de mai e cu o vie. Ceva depozitarea viei.
cum va fi, doamne. Ab de ăsta, mă. Nu știu cum se crește. Uite, pot să iau de ăștia să aprind focul la căsuță. Prin câmp, mamă. Vedeți? Nu la asta. La aia, uite. Să nu fie aproape să nu fie aproape de căsuță de casă. Bine, de căsuță, că de acum încolo o să vorbesc despre căsuța cu altă. Revin ca să ajung acolo, că nu cred că s-au. Ce-o fi asta? Și dacă tot găsi chestia aia, nu știu ce era, poate o să fac și vânătoarea de comori. Ce ziceți? Cred că da, în următoarele vloguri, că în următorul... ce m-am înțăpat. În următorul vlog o să fac curat în căsuță, că ce e acolo... Mamă. Cum ar să găsesc cam cu 100 de euro pe drum? Mamă, 5 bețe... Da, adică 5 milioane pentru cine nu știe. Uite, mai e încă o de asta aici. Fiți atenți, dacă facem la vlogul ăsta, dacă nu cer mult, 5 like-uri, că nu prea fac eu 1 miliard de like-uri, nu știu cât. Vedeți? Acolo e fix în curte, la oameni. Vedeți această vie de aici. La 5 like-uri o să mă duc și pe acolo, sau mă duc fix în bătătură la oameni ceilalți, adică în curte. Fix în curte. Adică nu în grădina de lângă curte și chestii. Fix în curte. Dar sau, bă, fraților, sau mai bine mă duc în via aia, că aici nu prea e cine știe ce. Ia să văd, mă duc să văd și după. Hai că revin. Vedeți că am intrat prin porumbi ca să nu mă duc prin câmp sau pe acolo, prin via asta, că se vede bine și pe aici se vede un pic, vedeți? Se vede, dar na. În timp ce filmez eu acum, mai sunt oameni care fac vin. Și na, vă dați seama că strâng struguri. Și niciodată nu știți când vă prinde omul, când alea. De aia că trebuie să mă și uit. Să nu fie cineva să le... Fraților, să știți că clipul ăsta care îl fac nu este regizat, adică nu este fake. Chiar mă duc la oameni să fur, să împrumut. Poate în următoarele videoclipuri o să mă duc să fur și mai mulți struguri într-o plasă, ceva. Și o să fac vin. Aici, asta tot eu am pus mai de mult. Am încercat să fac un vlog, dar nu mi-a reușit și nu l-am mai postat. Ce trebuie? Mamă, ce m-a speriat cu cavaș. Un sac acolo, ceva în el. Merg așa urât, jos. Uite aici, e câmp deschis lângă mine. Mai sunt. Cavaș sau, cum v-am zis, sau luat struguri. Uitați, nu mai țin nimic. Mă, dacă a venit omul, știți cum am fugit? Uite, mai sunt ăștia stricați. Mai sunt stricați și nu mai sunt buni. Mai vorbesc mai așa, mai ciudat cu gura. Hai că da. Ca să auziți cu anei, să înțelegeți. Uite, ce naiba. Ăștia nu prea cine știe ce. M-a alătrat un câine. Ce și acri.
deschis acum. Mă duc acolo. Acolo adică. Fug. Mai bine fug. Mi se pare că e cineva în curte. Mamă, mi se pare că fugi cineva în curte, fraților. În curte, în grădină, pe acolo. Ăștia, da. Mamă, să-ți dai aia dulce. Ia vedeți. E un tractor acolo. Poate să vină fix aici. Să mă cred că mă apropii. Mamă, să-ți dea bun. Mamă, cred că era om acolo. Acum fără glumă și fără catenică. Bă, bun sunt. Un soi de ăsta, vedeți? Ăsta e, cred că, cel mai bun dulce. Mi-mi place țâța vacii mai mult. Eu nu filmam bine, filmam așa. Ia vedeți. Ia. Prea bun. E bun. Îmi focalizează mâna. Așa. Mamă, ăștia știi cum vin cu vin? Faci un vin numărul 1. Nu cred că mă aud. Nu cred. Nu cred că mă aud. Mai schimbăm și locația. Madagascar. Ia vedeți ce mici sunt ăștia. Bun, oare?
unde m-am băgat mâncava și oia. Asta e ascuzătoare de poliție. Ce vedeți voi acum aici, fix în față, e o sticlă de vin. Nici chiar. Nici chiar. Prea bun. Cred că m-a făcut pe buze. Cred că de moarte. Nu știu, nu văd. Asta era acru. Acru stricat. Toți. Pe telefon. Mamă, dar ce gust are mâncața și... Dacă nu mai mănânc struguri de ăștia, mănânc doar de aia care îmi plac. Stilul meu ăla. Uite, de ăștia albi nu mâncai, mâncați așa. Ia să vedem, dacă și ăștia nu sunt buni. Mă fac un vin alb cu ăștia. Ăștia sunt buni. Faci? Îi aruncai pe aia după nu prea fuseră buni. Cred că e cineva aici, că s-aud pași. Uite, strugurii aia sunt buni pentru mine. Mi-mi plac adică. De soi. Cu ăștia fac țuică. Sau nu, cu prune. Sau și cu struguri, nu știu. Uea. Sunt aproape în curte la om, vă dați seama? Mamă, are păr. În cava și gura voastră, e frică un pic. Fără urmă și fără nicio vârtoare. E un pic cam frică să mă duc, dar are un păr acolo, fix în curte. Fix lângă grădină.
E un păr. N-am așa pofte de păr. Dar mi-e frică, mă, cover. Să nu mă duc. Vedeți? Este un păr. Cava fix în grădină. Cava sunt în grădină. Să bap. Mamă, să mor eu. Mamă, e proprietarul, mâncava așa. Era un om acolo, mâncava și cura asta. Mamă, era un om. Nu știu dacă era femeie sau bărbat. Aici e casa. Acolo. Mamă, ce am alergat. Era un om acolo. Ori femeie, ori bărbat sau nu știu. Ne-am îmbrăcat în alb. Și acolo un fel de cearceaf pe cap, nu știu ce de leacă. Nu știu dacă s-a văzut, mare că nu prea am arătat. Că aveam camera spre mine. Se mai vede? Da, pardon. Ce este? Iac. Uite ce alergai. Uite, o să mă duc și pe aici. Uite. Pe acolo. La 10 like-uri. Nu prea e bună asta. Mulțumește, nu prea e bună via asta. Mamă. Tot sac. O să mor eu după ce am alergat. Ia. Bă, să mor de nici nu am alt băgat nici. Cineva în alb acolo.
Băi, ești prost, unde? Bă, să mă urte, n-are ceva în mână, mâncați așa. Ia stai. Mai, nu se mai vede. Fix acolo e o livadă. La 15 like-uri mă duc fix acolo. Văd așa pe câmp locuri. Vă zic like-uri. La câte like-uri mă duc undeva. Mă du-te, bă, de aici. Nu, că faci așa, cearțeafa, așa pe o femeie, bărbat ce-o fi. Așa văzui. Uite asta, ia, uite că se vede. Nu, este. Se vede? Undeva pe acolo. Vedeți, s-au construit acolo, băieții. Aici chiar cam de unde se iau, că se bere și mere, tot în grădină. Nu știu dacă mă aud. Niște picioare. Ce cu venit la Walt? Și vă dați seama că eu tot pe acolo trebuie să mă întorc, că n-am chef să mă ocolesc. Mă duc așa în față până și pe o iau așa și n-am chef. Ia să coborăm până jos un pic. Pe undeva pe aici am găsit o monedă de aia de 100 de lei, de aia veche. Bă, ce alergă. Bine. Vreo 3-4 ani. Ce tare, ce calma au făcut ăștia aici cu excavator. Ia, carcasă de la telefon. Dacă să tragi niște mănuși, dacă știam că vin pe aici. Trebuia să mai niște mănuși în cava. Și mă mi-au murțit picioarele. Stai mă mănâncă piciorul. Lici. Nu, dar cum ar fi să găsesc acum? Mamă, ce m-am speriat. 1.000.000 sau 100 de euro. Bine, e frumos să visezi. Op, era să cadă. Apă. Credeam că e iarbă, nu știam. Wow. Bine că ne-ai pus. Bă, ce alergai mâncați așa. Ia să mă duc, hai că mă duc un pic pe aici și mă întorc. Mă țiră picioarele că alergai prea mult, prea repede. Chiar dacă nu prea apare pe videoclip. Eu sper că mă aud și m-a auzit până acum. Bătu vântul și na. Îmi doare spatele. Atunci când mă ridicai, că eram așa în jos, și când mă ridicai dădui cu spatele într-o viță de-aia. Într-o viță, nu știu cum era. Ia vezi. Beton, armat. Hai că armat. Uite aici
ți-am făcut un vlog parcă și am venit la pescuit. Nu cred că vă mai aduceți aminte. Pantofi, ce naiba? O minge? A, nu e minge. Ceva pastile. Deci, Doamne iartă-mă, caut aici pe la gunoaie, că aici sunt un fel de gunoaie. Nu știu, Doamne iartă-mă, caut pe aici. Am coborât pe aici în jos, dar nu știu de ce. Mă urc înapoi, bă, naiba, sus. Nu știu de ce coborâi. Na, hai. De acum încolo, sincer, cred că o să fac vloguri de o oră și. Bine, unele poate de 50 și multe, 40. Nu prea știi mereu ce să faci. Timp de o oră în continuu. Up, se cade. Să verific dacă e cineva. Nu e nimeni. Momentan, cine știe. Încolo nu cred că are rost să mă duc. Mă duc înapoi. Da, ce alergă eu. Cine trepidul ăsta că mă enervează. Tot da, a, crezi că e de altă. Trebuia la căsuță. Bine, am dat. Mâncava, eu sper că mă aud. Vorbesc mai încet, dar nu știu de ce. Să vorbesc un pic mai tare. Mă duc acum, cred că la căsuță, că nu mai am ce să fac pe câmp. Ia să vă arăt. Aici, vă dați seama, aici arat ceva, nu știu. Să vă arăt că eu am făcut aici un fel de prinzătoare de iepuri, de chestii, că pe câmp da, mai sunt. Și aveți. Am făcut de ăsta întreg, ia uite cum s-a făcut, ți l-au rupt, au dat cu combina, ce combină. Asta eu am pus-o. Era ceva de genul așa, știți? Și cădea așa peste. Aici e o gaură. Vedeți? Dacă tot veni aici. Asta e gunoi. Lasă-l aici până aici. Acolo. Eu am făcut. Eu mai fac semne cu mâna ca să mă înțelegeți cum ar veni, că nu știu dacă mă aud când vorbesc, că na, bate vântul. E răcoare afară. Bă, dar mâncava, deci am zis la 15 like-uri, mă duc în evada aia, e fix lângă curtea câmpului. Și sunt vreo 6-7 oameni în familie, dar oameni, nu copii. Bine, au vreo 2 copii, dar sunt mici. Unul de vreo 15 ani, nu 15, e prea mult, naiba. De vreo 7 ani și unul de vreo 14, așa. 15, da, 15, așa, ceva de genul. Bă, dracu, mi s-a părut că m-a testat cineva pe spate! Mă, să bam! Bă, gana așa! Uite, bă, nu e nimeni în spate, uitați! Bă, de aici! Nu! Hai să... Bă, ești prost! Pielea de găină! Focalizează! O să venim în cață așa. Mi s-a făcut pielea de găină! Bă, mi s-a părut că m-a atins ceva pe spate! Bă, de... Așa... Porțile ăștia
văd cu aia, să vezi că e cineva. E ceva în roz. În roz, Doamne, în albastru. Era să cad. Deci am alergat de acolo. De acolo până aici. Vreo 100, nu 100, la 70, 80 de metri de sunt. Nu știu, nu cred că am prins nimic pe cameră, nu s-a văzut nimic. Nu știu, cred. Mă uit la editare, când editez. Mă uit la videoclip. Totuși, bine, ciorbă, Doamne. O pilă de asta. Am luat toate căldurile. De la mâncat de struguri, fugării de oameni, fantome. Bă, chiar că fantome. Dar nu există, de-aia. Bă, nu cred. Nu are cine să fie mâncat așa. Nu e. Nimeni nimic, capete tăiate de la jucării. Ești bun. Câte minute am? Bă, 50 de minute. Bă, ești mă, cum trec așa repede. Bă, dar ce-am legat mâncați așa. Cred că fac un pic de ordine în căsuță. Nu mai fac alt vlog. Că na, nu prea e multă mizerie în căsuță. Lasă, nu mai dau cu mătura, cu chestii, cu multe chestii. Dau așa să fie un pic. Iau tot, le pun deoparte, ca să nu mai fac alt vlog, știți? Stau în prea mult. Ce frumoasă e căsuța. Dar vă dați seama că nu o să o termin, cum o să fie.
Hai să mă apuc să fac un pic curat. Până atunci îmi dau ăștia. Mi-am prins degetul. Am dat, nu știu, ceva de genul așa și am dat cu ciocanul. Par geamul, Doamne ferește. S-a rupt. Dar tot la fel. Nu știu de ce, sincer. Ce-și trebuie ăla, că de mai înainte nu fu. Nu fu așa. Cine știe? Uite, să fac și un mâner prin înăuntru, îl fac pe undeva pe aici. Dar până atunci, unde bag și o degetul pe undeva pe aici. Aici o să bag și niște spume pe toate astea. Trebuie să sap. Să sap un pic pe jos, că nu prea se închide bine ușa. Așa. Așa. Nu. Îl las aici că îl ia vântul și nu vreau să fac mizerie. Asta mare în el? Hai că mai merge. Ăsta pot fac capcana. La căsuță. Așa mai da. Bine, de fapt e altcumva. Ăsta vine aici și ăsta vine aici. Să rup și ăștia două. Dau așa un pic. Nu prea am chef bine, mult rău așa să fac curat. Uite aici. Bec. Asta de aia, nu știu cum se numește, se pune în fasole. Cam atâta. Încă 100, că nu prea am chiar cine știe ce trebuie să fac. Lemnele ăștia, nu le stăm, că n-am ce să fac. Așa. Ți-am mulțumit cu coja aici, mâncava așa. Fac-i măcar așa un pic. De design. Gata, vezi? Trebuie să tragi la tine un pic. Uite, și acum, vezi? Se închide. Căsuța o închid, că nu mai am ce să fac cu ea. Nu mai am ce să fac înăuntru, adică. Am aici un fir. Ia vedeți, mâncava așa. Bine, nu poate să cunoaște, dar na, e plin cu cupru. M-a ales aici, mâncava așa. Cred că au 50 de lei pe puțin pe el, pe ăsta. Doar bucata asta, atâta. Vă dați seama că ar fi, că e un fir de vreo 4 metri. 3 metri, nu vreau să exagerez. Ia vedeți. Da, focalizează. În fine, nu prea se focaliză.
Unde am cheile? În asta? Nu, în asta, nu? Ia, unde sunt? Uite-le aici. De câte chestii am pe aici, jucării. Cam și cheia. Cheia o iau cu mine în casă. Hai mă, băi, ești nebun, o văd cheia. Gata. Oh, duc cu mâna pe acolo și nu găseam cheia. Aici de mână se închide. Așa. Stați așa că nu vrea lacătul. Și are un lacătul. A, pe trebuia să-l desfac cu cheia, oh. Da, bravo. Trebuie să bag cheia înăuntru ca să lărgesc chestia, să iasă mai sus, nu știu cum să zic. Hai că am zis-o, să lărgesc am zis. Hai că am vorbit. Nu mai zic. Mamă, ce pampă, măi, mâncați așa. Stați așa. Mă, închide-te. Gata. O să-mi cumpăr un lacăt. Nu o să mai desfac asta niciodată. Să-mi cumpăr un lacăt cu cod. Au, mi-a urțit piciorul. Ia să iau lemnul ăsta. Uite că am și mâne, mamă, fix. Nu mai zic în ce am băgat mâna. Bun, aici, înăuntru. Cred că poate să ăsta are ceva pe aici. Asta e doar grăsime, urâtă. Deci să bag ăsta la motocoasă. Bag înăuntru că dacă plouă pe el să nu se strice. Camera asta, bine peste asta am tablă pusă, nu e doar lemnul ăsta. Ia fiți atenți. Asta nu prea are multe găuri, are câteva acolo. Bă, fraților, s-a cam dus o oră, cât mai e, hete? 20 de secunde, 21, 20 de secunde fix acum, în momentul ăsta. Ce nu prea mai am ce să fac. Încă rămăsea așa uimit cu chestia aia care văzui înainte. Și poate voi ziceți, bă, dar asta face vrăjeală, chestii. Dar chiar mi s-a părut cineva acolo, mâncați așa. Da? Na. De fix acum am o oră și 3 secunde. Cam atât cu acest vlog. Nu prea mai am ce să zic. Cam atât cu acest vlog. Dați un like, share, subscribe. Pa!